Aici e de la etajul 2 furnace room-ul. Am schimbat telefonul, filmez acum cu Android-ul. Este un întrerupător, două întrerupătoare. Aici două baxe, cealaltă stele în aer. Peretele nou construit cu o priză. Aici am de asta baxe și acolo se vede o baxă în cealaltă cameră. Aici un panou de electricitate. Asta baxă. Aici e bucătăria. Și văd o baxă, două baxe, cred că e bucătăria, 3 baxe, 4 baxe, 5 baxe. O să check plumbing-ul. Este baxă nouă iarăși. Aici văd că a făcut electricul. Baxă. Baxă. Și cu feretra. Baxă nouă. Mergem în camera din spate. Și aici sunt puse 1, 2, 3, 4, 5 și aici încă nu a tras. Mergem acum la 3. Aici sunt liorca. Se duce așa. Mergem la 3, baxă aici. Baxă. Baxă. Și o baxă acolo. Intru în bedroom. O baxă, două baxe, 3 baxe, 4 baxe. De asta nu. Și că baxă acolo. Living room-ul de la 3, întrerupător. O baxă, 2 baxe, 3 baxe, 4 baxe, 5 baxe. Și am zis că întrerupătorul e nou, dar țevile arată ca vechi. Pentru că nu știu dacă fac diferență. Aici pe hol, priză și întrerupător. Pe bedroom aici am stat așa. O baxă, 2 baxe, 3 baxe, 4, 5, 6. Întrerupător și după aia aici este încă una de pentru asta. Și ai nou acolo. Și pe hol care la dormitoriu sunt bec. Baia. De la 3. Deceul. Și plumbing-ul. O baxă, 2 baxe, 3 baxe. Baxe aici pe hol. Retele nou. Aici o baxă, 2 întrerupător. Toate 3, 1, 2 și 3. Ce furnace are? Gas și water. Aici urmează să pun, cred că, un întrerupător înăuntru. Este unul aici. Iarăși baxa aici, unul jos și panelul. Ups.
Baxă nouă la curent acolo. Deci o să avem niște țevărei. Baxă aici. Aici. Una acolo și una acolo. Nu știu ce-s două aici. Trecem cu gunoi. O baxă acolo. 1, 2, 3, 4, 5 și țevăria. O baxă de curent. Aici urmează să mai tragă iarăși. Și aici a pus baxă, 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 box. And this will conclude the garaj aici. Aici se termină turul video.